Bună ziua, bun găsit! Astăzi despre educație și din alt domeniu decât v-am obișnuit până acum, pentru că dacă am vorbit despre ciclu primar, dacă am vorbit despre olimpiade, dacă am vorbit despre concursuri și robotică, astăzi trebuie să surprindem un alt aspect foarte important, pentru că nu trebuie lăsat deoparte, mai ales în zilele noastre când se pare cumva că a ajuns cenușăreasa educației și e vorba despre educația fizică. Educația fizică își are importanța ei și mă bucur tare mult că sunt tineri care pun preț și pun valoare pe mișcare, pe a face sport, pentru că este foarte, foarte important pentru starea lor de bine. Însă n-aș vrea să vorbesc eu foarte multe despre faptul că mens sana in corpore sano ar trebui să fie cumva un slogan al fiecărei școli, aș vrea să las astăzi să vorbească invitatele mele despre acest lucru și alături de mine se află Alexandra Stoicescu, și o să-i spun Ali, bine ai venit, Ali! Bine v-am găsit, mulțumesc de invitație! Și Bianca Dumitrașcu. Ele două fac parte din asociația Un strop de fericire. Asta reprezintă acum, pentru că vom vorbi despre o acțiune de voluntariat și vom vorbi despre un lucru care se desfășoară în paralel cu școala, dar foarte important pentru că are acces la școli. Și vom vorbi puțin și despre cum au ajuns ele să facă acest lucru. Și o să o invit pe Ali să ne spună așa parcursul ei educațional, ca să înțelegeți de ce a ales să facă voluntariat fix în acest domeniu. Eu am fost în școala gimnazială în Starchioș, de o comună aflată la 60 de kilometri de Ploiești, iar când am venit la liceu, am fost în liceu pedagogic, se numea Jean Monnet atunci, acum se numește Regina Maria. Am început să mă implic în multe proiecte de voluntariat de pe atunci, de la 14 ani eu sunt implicată în tot felul de proiecte, proiectele prin care să mă descopăr eu pe mine și să-i ajut pe ceilalți să facă lucruri interesante. După am terminat liceul și am terminat și facultatea, între timp am terminat două facultăți, doar că făcute în paralel. Am 22 de ani în momentul de față și eu lucrez în cadrul asociației Un strop de fericire, dar în momentul de față mă ocup de coordonarea voluntarilor pentru Cupa Metic la 2023, evenimentul despre care o să și vorbim astăzi. Păi o să-l anunțăm așa mai pompos și o să-i spunem exact titlul și ce se întâmplă, dar vreau să spun că rezonam și nu degeaba ne-a adus Dumnezeu împreună să ne întâlnim, că și eu tot liceul pedagogic am terminat. Doar că pe vremea mea era școală normală. Deci avea altă denumire și atunci. După școală normală, de fapt școală normală a primit denumire în timpul în care eu eram în liceu, că se numea liceu pedagogic. Școală normală, pe urmă ai spus tu traseul de mai departe. Și facultatea în ce domeniu a fost? Am studiat management la Universitatea de Petrol și Gaze din Ploiești și asistență socială la Universitatea Petre Andrei din Iași. Care a fost mai pe suflet așa? Amândouă cumva. Mi-au reunit așa două domenii foarte importante din viață, nu pot să aleg neapărat. Cumva eram foarte familiară cu ceea ce studiam la asistență socială, studiind deja și pedagogia, fiindcă în liceu pedagogic am fost fix pe profil pedagogic și eram deja foarte familiară cu domeniul ăsta. Managementul a fost un pic mai afară din zona mea de confort, a fost mai pe partea asta reală, dar cumva mi-a plăcut amândouă foarte mult și mi se pare că se îmbină perfect cu ceea ce fac în momentul de față. Știi că inițial ți se par două domenii diferite, ți se pare că n-au nicio treabă una cu alta, dar în momentul în care le înțelegi și pătrunzi și faci lucru cu simț de răspundere, ajungi să vezi că ele totuși se întrepătrund și ajută la o formare de, știu și o competență ceva în care amândouă intervin în modul în care acționezi. Minunată parcursul tău și îți doresc succes în continuare, dar trebuie să aflăm și despre Bianca ceva. Spune-ne despre tine, Bianca. Da, păi eu am fost în școala gimnazială la Basarabescu, da? Unde nu am avut atât de multe oportunități nici de a mă descoperi pe mine, dar nici de a mă implica activ în societate. Și când am intrat clasa nouă la Colegiul Național Mihai Viteazul din Ploiești, am aflat și de asociația Un strop de fericire și de atunci am început să fiu cât de implicat am putut în super multe proiecte de voluntariat. Și acum la LMV, vezi, tot LMV îmi vine să-i spun și de, acum este CNMV, da. Așa, Colegiul Național Mihai Viteazu, ești clasa 11-a, da. Hai să vorbim și despre profil, că ai ales un profil acolo. Da, sunt pe profil filologie bilingvă engleză și mă pasionează foarte mult lectura, îmi place foarte mult să particip la cât mai multe astfel de concursuri școlare. Și în prezent mă pregătesc, pe lângă Cupa Metigla, când vine vorba de școală, mă pregătesc pentru un concurs de istorie, unde voi merge chiar cu o istorie a orașului nostru. Ce frumos! Ce voiam să vă întreb? Uite că am vorbit, tu ai avut un parcurs foarte frumos și cu două facultăți pe care le-ai parcurs. La tine e vorba, ai venit cu aceste concursuri și cu faptul că simțeai nevoia să te implici în ceva mai mult decât se întâmplă într-o oră de curs. Vreau să-mi spuneți dacă concursurile din școală
sunt de o importanță mare. O opinie personală, deci nu trebuie, nu că e un adevăr absolut sau că asta trebuie să creadă toată lumea. Efectiv, părerea voastră, dacă concursul din școală contează în, știu și o formarea ta ca om. Mi se pare că contează, din punctul meu de vedere, nu e foarte important. Pentru mine au fost importante alte lucruri în timpul liceului și în timpul școlii, cum ar fi activitățile extracurriculare. Dar sunt și părți bune și lucruri pe care le înveți în momentul în care mergi la un astfel de concurs, pentru că înveți să înveți mai bine atâta informație, înveți cum te descurci tu, cum îți manageriezi timpul să poți să înveți atâta istorie pentru concursul la istorie și în același timp să-ți faci și temele și toate cele. Deci cumva mi se pare că e un element care te ajută de fapt să te cunoști mai bine din punctul ăsta de vedere academic, să-ți dai seama că uite, eu învăț prin scheme, învăț prin faptul că trebuie să-mi fac o piesă rep. Și până la urmă să vezi care ți-e potențialul, ca exact. Să știi către ce accezi, către ce să te duci, astfel încât să nu ai un eșec și să te duci pe un lucru care să-ți placă, nu? Păi, ce putem să-i spunem? Îi spunem succes de acum. Da. Și acum hai să vedem. Noi ne-am întâlnit astăzi pentru Cupa Metigla 2023. De ce se numește Cupa Metigla? Pentru că este făcută în colaborare cu unul dintre sponsorii noștri cei mai importanți care ne țin în viață. Acum 8 ani a fost prima dată organizat și de atunci reprezintă o cupă, fiindcă este vorba despre un campionat sportiv de basket, care, știți, la final există premii și premiile sunt niște cupe, deci de acolo vine cupa, iar Metigla este numele sponsorului nostru. Pentru că susține această activitate. Pentru că susține educația tinerilor. Da. Ce înseamnă acest eveniment? Care e partea de desfășurare? Unde? Cum? Ce se întâmplă este faptul că, cum am spus și el, este o competiție, este o competiție de basket interșcolar și se desfășoară între tineri, atât liceeni cât și elevi de gimnaziu. Când vine vorba de data la care se va desfășura, este un pic mai amănunțit, deoarece de pe 29 mai până pe 6 iunie va fi etapa școlară sau locală, este același lucru, adică echipele vor juca în școala lor, după care din aceste meciuri care se vor da pe terenul de sport, câștigătorii vor trece în semifinală și apoi în finală, care vor fi pe 9 și 10 iunie în Parcul Municipal din Ploiești. Parcul Municipal, cel care e în vest? În vest, da. Foarte frumos, am văzut acolo, sunt terenurile într-adevăr ofertante ca spațiu și e frumos că trebuie pus în valoare parcul ăla. Cum s-au înscris? Cine participă? Ce școli? Poate oricine? Există încă perioade de înscriere? Am foarte multe întrebări, deci super. Vă dați seama, dar trebuie să le luăm pas cu pas. Și hai să luăm așa, ce școli pot participa? Toate școlile care vor se înscrie din județul Prahova, deci atât din Ploiești cât și din împrejurim. Timingul pentru înscriere? Când? Până pe 22 mai. Înscrierea se face de către profesorul de educație fizică responsabil de organizarea competiției în școală și avem 35 de locuri. Iar în momentul de față am ajuns deja la 20 și ceva de școli înscrise, deci dacă vreți să vă înscrieți, grăbiți-vă. Eu trebuie să anunț la mine la școală, sigur, pentru că și noi avem sportivii noștri în școală și copiilor chiar le place basketul. Avem gimnaziu, deci putem să ne înscriem. O să fie cumva, competiția va fi pe categorii de vârstă? Pe gimnaziu și liceu. Pe gimnaziu și liceu. De ce îl organizați? Avem multe motive, pe lângă faptul că ne place foarte mult sportul și că vrem să încurajăm tinerii să facă sport, fiindcă sportul e viață și vrem cu toții să avem un stil de viață sănătos. Pe lângă chestia asta, pe lângă a fi activ, pur și simplu, vrem să oferim și oportunități de voluntariat tinerilor din școlile respective. Pentru că în momentul în care organizezi această etapă școlară, se organizează atât de proful de sport coordonator, cât și de un grup de voluntari din școala respectivă, liceul respectiv, școala gimnazială. Deci încurajăm atât stilul de viață sănătos, cât și oportunitățile de voluntariat pentru tineri. Ce înseamnă voluntariatul pentru tine, spre exemplu? Wow! Foarte multe lucruri. Înseamnă... Să vedem unde să iau. O să iau de la mine și înseamnă foarte mult pentru că am reușit să mă descoper. Este o cale de a mă descoperi pe mine în fiecare zi. Înseamnă și prieteni, pentru că în aceste proiecte nu lucrăm singur, lucrăm în echipă și ne cunoaștem cu foarte, foarte multe. Și iată, și lucrul în echipă e foarte exact, important. Exact, da. Sunt foarte multe competențe pentru viață pe care ne le dezvoltăm și în același timp aș mai spune și că avem ocazia de a vorbi cu foarte multe lume, cum se întâmplă și aici. Este o mare onoare să vă cunosc pe dumneavoastră și să fiu aici. Și voluntariatul m-a adus aici, este minunat.
Și eu mă bucur că vă cunosc, pentru că în momentul în care afli despre lucruri dintre astea care se întâmplă cu ajutorul unor oameni care nu pun preț pe merg acolo doar dacă și câștig ceva, îți dai seama că lucrul acela e făcut cu sens și cu pasiune. Și în momentul în care lucrurile sunt făcute cu pasiune, se simt. Hai să ne gândim acum, vorbind, eu vă tot aduc către școală, pentru că dacă suntem la o emisiune despre educație, trebuie să vorbim și de acolo. Așa e că vă aduceți aminte profesorul care preda cu pasiune? Da. Da. Puteți să spuneți o materie pe care vă amintiți și de la care chiar simțiți că ați rămas cu ceva pentru că profesorul a predat-o cu pasiune? La mine e destul de ușor, în liceu pedagogic am avut o doamnă profesoară de pedagogie care preda cu foarte multă pasiune și super mult interes și m-a ajutat să învăț ceea ce n-am și trebuia, pentru că ulterior am și lucrat ca educatoare 2 ani și jumătate și mi-aduceam aminte când eram în grupa de copii acolo cu, am lucrat ca educatoare, deci la grădiniță, mi-aduceam aminte de anumite lucruri pe care mi le-a spus sau cum să procedez într-o anumită situație sau ce să fac atunci sau să nu renunț pentru și toate că îndrumările. Da. Și lucrurile astea veneau efectiv pentru că informația a intrat mult și din cauza exact, pasiunii da. Cu care a fost transmisă. La tine ce a fost? La mine a fost mai mult în gimnaziu, de acolo m-am unit foarte mult cu profesorii și o să spun chiar de ora de sport, pentru că acum că am început să lucrăm pentru Cupa Metigla, am început să-mi aduc aminte ce făceam și noi la sport și făceam atât basket, dar și handbal și de la profesorul nostru de sport am învățat nu doar cum să joc și cum să arbitrez, dar și cumva ce înseamnă să joci în echipă și să știi când să pasezi, să știi când să driblezi, să știi când să lași mingea și aia e trecut la echipa. Și cum să-i pui în valoare și pe coeficient. Echipier, da, pentru că da. Nu trebuie să fii tu unul singur acolo, mai ales fiind două sporturi de echipă, ce mi-ai exact. Spus tu. Exact, da, da. Foarte interesant. Și, deci, așa, am stabilit că e gimnaziu și liceu, categorii de vârstă, trebuie neapărat să vină din școli, ei nu se pot înscrie ca o echipă cum că au făcut și se întâlnesc ei și joacă basket pe terenul școlii, trebuie să fie coordonați de un profesor de sport, pentru că el face înscrierea, da? Da. Hai să mai stabilim și să spunem datele. Deci avem așa, până pe 22 mai înscrierea. După care, etapa pe școală. 29 mai, 6 iunie. Deci asta înseamnă, ce înseamnă etapa pe școală? Echipa din școală joacă cu... Toate echipele din școală, dacă, de exemplu, de la Colegiul Național Mihai Viteazu se înscriu 8 echipe sau ceva de genul ăsta, trebuie să facă meciurile pe școală așa încât de la categoria de liceu să rămână o singură echipă care să vină la semifinală. Și să reprezinte liceul. Exact. Deci se organizează etapa aceasta pe în cazul în care școală. E doar o echipă în școală, ea se înscrie, vine și Doamne ajută. Nu chiar. Este un detaliu important pe care am omis să-l spunem probabil. Avem nevoie de minim 4 echipe înscrise la fiecare categorie, tocmai ca să existe această competiție în școală, ca după să vină la semifinală și finală. Deci trebuie să se organizeze. Adevărul e că nu e greu, pentru că na, vor și cei de clasa 11, vor și cei de clasa 9. Exact. Și poate cei de clasa 9 sunt pic mai țâfnoși și mai arțăgoși și se duc mai repede cu dorința de câștig și pot să-i învingă pe cei de 11. Nu știu, zic și eu acum, nu știu cum o să se întâmple. După cum la gimnaziu pot fi cei de-a șasea competitori cu cei de-a șaptea și formează echipă, pentru că sunt mulți copii doritori de mișcare și mai ales de competiție, le place foarte tare să se întreacă și să câștige o cupă. Să câștige și cupa. Foarte important de menționat aici este că probabil că sunt copii care se întreabă, dar pot să vin să joc basket chiar dacă nu joc la un club sportiv sau ceva. Exact pentru asta e competiția, nu este pentru participanți legitimați deja la un club sportiv sau în campionate naționale, este pentru copii care pur și simplu vor să joace basket și să bată mingea. Și avem inclusiv o regulă pentru asta. Într-o echipă avem voie să avem un singur participant care este legitimat. Deci o echipă alcătuită din 7 oameni, 5 pe teren și 2 rezerve, dintre care unul maxim poate să fie legitimat la un club sportiv. Pentru că altfel ar însemna că e o competiție profi, să spunem așa, din moment ce ei fac asta cu legitimare și au antrenamente periodice. Deci, am zis așa, până pe 6 iunie este etapa pe școală. Ce urmează? Avem o pauză de organizare de pe 6 pe 9, unde da. Comunicăm cu liceele și toate cele. Și pe apoi... descalificările, practic. Exact. Pe 9 iunie avem semifinale pe care o organizăm noi, deci nu mai organizează nimeni nimic în școală, organizăm noi la Parcul Municipal din Vest. Și ulterior, cine trece mai departe de semifinală pe 9, vine pe 10 în următoarea zi la finală, care din nou este organizată de noi și e cel mai tare eveniment al anului pentru noi. Întotdeauna ne ducem cu foarte multă energie și entuziasm acolo. Cine mai susține? Doar Metigla este implicată în proiect?
nu avem foarte mulți parteneri care susțin mișcarea. Ar merita menționat și... Ar merita menționat cu siguranță. În momentul de față, după Metigla, avem un parteneriat cu Clubul Solaris, care ne ajută cu suport tehnic. Da. Pe partea asta de reguli, cum să organizăm meciurile, cum să facem toți. Ei știu și știu cel mai bine. Deci au arbitri, și au mingiile, nu? Mingile sunt cumpărate și de noi pentru că oferim kituri tuturor școlilor participante care se înscriu în competiție. Foarte tare. Dar vin cu cunoștințele lor pentru că noi avem un regulament destul de mare pentru această competiție, tocmai ca să meargă totul foarte smooth. Și ei vin cu partea aceasta să verifice dacă e ok, dacă corespunde cu regulile din basket și tot așa. După aceea avem un parteneriat cu AFI Ploiești care ne susține la toate evenimentele pe care le facem, fiindcă la fel îndrăgesc foarte mult tinerii și mișcarea și inițiativele pe care noi le avem. Starbucks, Le Bonbon, Crazy Bubble, mai nou avem un parteneriat și cu Crazy Bubble, Crop, Reserved, îmi scapă. Ce mai avem? Îți amintești tu, Bianca? Cred că și Cheia, dacă nu mă înșel, și Cheia, exact. De hidratare acolo. Așa. La fel și cu Federația Română de Basket, pentru că ne ajută și ei să verificăm cine sunt elevii legitimați, cine sunt elevii care nu sunt legitimați, fiindcă v-am zis, avem regula asta și trebuie să fim strict cu ea. Neapărat. Cu Primăria Municipiului Ploiești, fiindcă organizăm finala și semifinala în Parcul Municipal din Vest. Sunt foarte multe nume, ne cerem scuze dacă am uitat pe cineva, toată lumea e pusă pe afiș, oricum avem vizibilitate acolo, dacă ne aducem aminte să venim așa cu... Unde vedem noi afișul așa afișat? Este, l-ați dus prin școli, l-ați promovat în școli? Da, este în majoritatea școlilor, în cel puțin 7-8, deja da. Le-am pus în școlile principale din Ploiești, pentru că avem voluntari, grupuri de voluntari de la asociație în fiecare școală. Și există pe social media, e distribuit de toată lumea. Am înțeles. Ce vreau să vă întreb, în afară de această competiție, ce ați mai avut în ultima vreme așa? Un eveniment pe care ar merita să-l promovăm și despre care să vorbim? Spune tu de concursul de... Am avut pe 2 martie, dacă țin bine minte, am avut concursul de vorbit în public pentru liceeni, unde au venit echipe de câte 2 sau 3 liceeni, aici nu au fost și pentru gimnaziu, doar pentru cei mai mari, și au venit super pregătiți, au ținut câte 2 discursuri, unul de echipă și un reprezentant al echipei. Am avut un juriu format din specialiști în HR, jurnaliști, ziariști, sper că nu omit ceva, și pot spune că ne-am distrat, au fost 3 ore super, super drăguțe, cu foarte mult vorbit și foarte multă energie din partea participanților. Ce teme au atins? S-au legat foarte mult de relația dintre ei și părinților, dintre diferențele de generații, dintre generații. S-au legat și de importanța educației și cum văd ei tot ce se întâmplă acum în școală. Acestea au fost cele 2 principale și pe lângă s-au mai legat și de hobby-uri sau de planuri de viitor, ori de sport chiar. Au fost o paletă foarte largă. Foarte, da, dar uite, au atins niște teme foarte importante pentru tot ceea ce discutăm noi și mai ales ce vorbim aici, că noi am intitulat această emisiune Greu cu educația cu semnul întrebării, pentru că nu știu dacă chiar e greu sau nu e greu. Acum, stând de vorbă, găsim normal și piedici, găsim și punctele alea pe care le depășești mai greu, însă sunt și lucruri frumoase și valoroase în școală, pentru că altfel nu am avea niște tineri așa ca voi care să evolueze și să facă, să fie viitorul mai frumos, nu am avea echipa de robotică cu acele premii, nu am avea, știu și eu, campionii de la basket, de la volei, de la handbal. Sunt lucruri care se întâmplă, după cum nu am avea nici olimpicii de matematică română, unde chiar avem niște premii valoroase la nivelul județului, nu vorbim numai de colegiul Mihai Viteazu, pentru că și celelalte colegii, Caragiale, Nichita Stănescu, fiecare dintre ele vin așa cu o paletă de lucruri făcute într-un mod special. Însă în tot acest demers, în ceea ce înseamnă școala, cum ați simțit voi ora de educație fizică? Cum am simțit eu sau cum am simțit? Cum ați simțit-o? Cum am simțit-o, ok. Eu în gimnaziu am avut cred că 2-3 profesori de sport acolo la Starchioș, unde făceam și mergeam foarte mult pentru că mergeam pe dealuri și alergam și făceam tot felul de jocuri.
După care în liceu, la fel, am avut o doamnă profesoară foarte, foarte bună și la fel pasionată de ceea ce face și noi jucam foarte mult volei. Pentru că voi jucați handbal sau basket, noi jucam volei. Da, și volei e frumos. Da, îmi place foarte mult și chiar am avut o activitate weekendul trecut cu copiii de la noi de la asociație care ziceau, băi, ce greu e să joci volei, că trebuie să dai așa și să faci nu știu cum. Și eu eram, a, e greu? E greu. Mi-e pare greu. Deja nu mai pare pentru că l-ai exersat exact, suficient. Exact, am foarte mult, da. Da. La tine acum, mi-ai spus de profesorul da. De sport din gimnaziu. Da, la mine în gimnaziu a fost cea mai frumoasă perioadă. În schimb, acum la liceu, cumva și pentru că suntem foarte mult implicați în olimpiade și în alte concursuri școlare, pe sport nu se mai pune atât de mult accentul. Într-adevăr, mergem pe teren, putem să stăm afară dacă e vremea frumoasă, ne plimbăm, dar nu facem sport așa cum făceam, cum eram cel puțin eu obișnuită să fac. Am înțeles. Asta voiam să vă spun, că se pare că foarte tare intră partea asta, începând de la clasa 8-a, matematică română, matematică română. Parcă celelalte nu au importanță. Și sportul, când am spus la început că e cenușărea sa, e chiar lăsat deoparte. Adică pare că e lipsit de importanță să faci sport în școală. Deși, mie mi se pare foarte important, pentru că înveți de acolo ce spuneai. Lucru în echipă, modul în care îl vezi pe celălalt, modul în care gândești ce trebuie să se întâmple în echipă ca să poți să câștigi și să faci lucru împreună. Sunt foarte valoroase toate aceste competențe pe care le poți dobândi în partea de educație fizică. Și atunci, merită să-i spunem cenușăreasa planului cadru, adică a orelor de curs dintr-un orar? Nu, chiar nu. Eu sunt foarte supărată cumva că nu se face sport și eu că în liceu nu mai face sport. Eu totuși am făcut și sunt foarte recunoscătoare pentru asta și mă gândeam că și în facultate am făcut sport și există regula asta că orele de sport sunt obligatorii. Ceea ce la început toți colegii mei erau, Doamne, fix la sport mă obligă să mă duc și eu mă gândeam cât de tare e asta că te obligă să te duci să faci mișcare. Da. Adică mi se părea, eu mă duceam chiar cu foarte mult drag și chiar făceam, de poate plăcere. Nu jucam așa de mult, dar alergam, dădeam niște ture de teren și se simțeau. Pentru că e important să ai grijă de toate părțile tale, nu doar de mintea ta și să înveți constant la română și la matematică. Trebuie sau să stai cu ochii într-un device. Da. Nu? Da, exact. Da. Încercăm să aducem, mă bucur foarte mult că ați adus imagini, pentru că ceea ce vedem noi acum, vreau să-mi spuneți, vorbind în continuare, firește tot despre sport, ce vedem noi? Ce vedem noi aici pe ecran? Da. Este un videoclip de prezentare al ediției de anul trecut, de la Cupa Metigla. Cam așa arăta înainte să vină toți jucătorii, erau tot felul de sacoșe pe acolo și noi încercam să așezăm partea de organizare, am văzut-o, da. Și acolo în stânga se văd poze cu jucătorii din timpul meciurilor de basket. A fost o finală foarte interesantă și plină de energie și de orgolie și de competitivitate. Așa. Și anul trecut câte echipe s-au înscris? S-au înscris 35 de școli. În semifinală am avut 35 de echipe care au venit fie de la gimnaziu, fie de la liceu, iar în final au ajuns 4 și 4. Deci 4 liceu, 4 gimnaziu. Am înțeles. Cine a câștigat? La liceu a câștigat Colegiul Național Nichita Stănescu. Ah. Este poză cu ei și pe afișul nostru, tocmai pentru că suntem foarte mândri de ei că au câștigat și au fost foarte, foarte fericiți. Iar la gimnaziu, mie, în momentul de față, îmi scapă. Nu din mai păcate, știu exact. Nu pot să spun, nici eu nu mai știu. Nu mai sigur. Ține, au fost sigur. Așa de entuziași toți încât nu vă mai dați seama care dintre ei. Am văzut atât de multe fețe și le asociam cu școala, dar nu ne-am mai dat seama. Fiind prinși în organizare cu toate tabelele, secretariatele, toate lucrurile pe acolo, nici nu-ți mai dai seama. La final doar te bucur că îi vezi că ei sunt fericiți și că au făcut sport și le-a plăcut competiția încât nu mai contează cine câștigă. Excelent. Abia așteptăm ediția de anul acesta Cupei Metigla, însă voi aveți un tricou cu un o siglă, un strop de fericire și m-aș gândi să îi dăm așa semnificația. De ce un strop de fericire? De ce credeți că a fost ales acest titlu pentru această asociație? Asociația are 10 ani în momentul de față. A fost înființată în 2012, iar eu m-am alăturat în 2017. Deci am fost acolo pentru jumătate din viața ei. Așa. Și ce știu, pentru că știu și de unde a plecat toată ideea, era dorința președintei de a aduce un strop de fericire în viața celor care au nevoie. Dăruia foarte mult, lucra foarte mult cu copii. Noi am lucrat încă de la început, vreo 5 ani de zile am făcut voluntariat. Noi asta făceam. Un strop de fericire era organizație de voluntariat. Asta însemna că mergeam și lucram cu copii, făceam tot felul de ateliere interactive cu ei și tot așa. După care, ulterior, odată și cu pandemia, am devenit organizație de dezvoltare personală. Asta facem în momentul de față. Dar încă există cumva neînțelegerea asta că mergem la un strop de fericire să fac voluntariat, când de fapt nu faci doar voluntariat, faci dezvoltare personală.
Și știu că asta era ideea. În momentul în care președintea se ducea și lucra cu copii săptămânal și așa, asta avea în cap, să mă duc să dau un strop de fericire copiilor ăstora care au nevoie. E foarte frumoasă ideea și foarte frumoasă inițiativa și ar trebui să vorbim și despre numele celor implicați în asociația Un strop de fericire, adică cei care s-au gândit la transmite acest demers. Președinta este Cristina Goroneanu și este cofondatoare. Am ființat organizația împreună cu încă două persoane cheie care de-a lungul timpului s-au mai schimbat și nu mi-este foarte clar care este numele lor în momentul de față. Așa. Mi-aduc aminte de Andra Secrețeanu, care din păcate nu mai este implicată în momentul de față, dar ulterior Cristina s-a ocupat de ținerea asociației în viață și de făcut toate proiectele pe care le are, care ulterior a tras lângă ea o echipă mai mare de oameni implicați. Iar în momentul de față vezi că avem partea asta cu modul în care organizezi și dirigezi, ajungi la un moment dat în care ți-ai făcut cumva, ți-ai îndeplinit targetul și ai atins cumva scopul pe care îl aveai, dar ai știut să predai ștafeta, pentru că mie mi se pare că faptul că voi sunteți încă acolo și că tu care ai terminat facultatea ai alături de tine o colegă care este de la liceu, adică e o diferență de niște ani și asta înseamnă că se duce ideea de la el mai mare la îl mai mic, astfel încât tot timpul vor veni oameni noi care să vină să susțină o acțiune atât de frumoasă și atât de importantă pentru comunitate. Și a lucrat cu copiii, ce înseamnă de fapt? Ai lucrat cu copiii, Bianca? Da, am lucrat. Am început voluntariatul propriu-zis, adică să mă duc și să fac teme cu copiii acum 2 ani și am făcut cu ei teme la matematică, română, am lucrat cu copiii de primară, de clasele 1-4, asta fizic și pe lângă teme făceam și jocuri, ieșeam afară, mergeam prin parc. Dar de unde știți la ce copii mergeți? La ce copii mergeți? Avem mai multe proiecte de voluntariat. Proiectul mare de voluntariat se numește O nouă șansă și mergem atât la case, cum sunt Casa Alexandra și Casa Austria acum, dar și SISU Academy, ori lucrăm online cu copiii de la DGSPC Bracova. Adică cei care chiar au nevoie de sprijin pentru că nu îl primesc din altă parte și trebuie susținuți astfel încât să nu renunțe. Practic, asta este o idee foarte importantă în școală, să reducem abandonul școlar și cred că prin modul în care voi interveniți, susțineți acest demers, astfel încât toți să aibă parte de educație și să își poată crea un viitor mai bun. E foarte frumos tot ce se întâmplă în asociația pe care voi o reprezentați și cred că am putea să facem așa o emisiune în care să avem un subiect de discuție efectiv despre toate planurile în care vă implicați, pentru că acest aspect legat de sport este un bob din întreaga activitate, adică o singură mărgelușă de pe tot șirul acela pe care voi îl înșirați și în care îl faceți. Câți voluntari sunteți? În momentul de față, ca aproximație că nu o să fie un număr exact neapărat. Știu și numărul exact. Da? A, da, super! Managerie este tot Youth Hub, adică centru de tineret și programul nostru. Noi avem în momentul de față programul acesta Școala pentru Viață, care e programul de dezvoltare personală adresat tinerilor, din care face parte și proiectul de voluntariat O nouă șansă. Și în programul respectiv, în momentul de față, sunt în jur de 175 de membri, adică de copii de vârsta Biancăi, care sunt și clasa 9, 10, 11 sau 12. Așa. Dar voluntari pe partea aceasta de facilitare și de organizare a atelierelor pentru tineri, avem în jur de 40 de tineri pe care eu îi coordonez și din care Bia face parte, adică echipa noastră de bază de tineri care vin și învață alți tineri la rândul lor să facă ceea ce ești. Și aduceți și formatori sau trainer și din diferite domenii care să vină să le vorbească tinerilor? Da, noi colaborăm în fiecare lună, avem mentor, noi așa îi numim. Sunt persoane care au experiență, sunt specialiști în domeniul lor și avem fiecare categorie de activități are câte un mentor, avem partea de comunicare, unde colaborăm cu Claudius Dociu, avem partea de educație financiară, unde colaborăm cu Mihaela Bătrânu, avem partea de mental health, de sănătate mentală, de psihologie, unde colaborăm cu Diana Avram. Fiecare ramură are câte un adult responsabil care e specialist pe ceea ce face și pe lângă asta noi organizăm în fiecare lună încă un eveniment care se numește Turnline to Inspiration sau Human Library, unde invităm în jur de 3-4 specialiști din diverse domenii, că e antreprenoriat, că e drept, că e medicină, că e...
Minunat, minunat. De, când am spus că chiar putem să discutăm mai mult, știți de ce vă spun asta? Că nu știu dacă v-ați dat seama, dar emisiunea noastră s-a apropiat de final. Nu știu când a trecut timpul, chiar nu știu când a trecut timpul, drept pentru care vă lansez de acum o invitație în care să stăm de vorbă și despre celelalte departamente și celelalte activități, însă trebuie să încheiem a spune încă o dată că îi invităm pe toți să se înscrie la Cupa Metigla, trebuie să se califice și Doamne ajută o să ajungă la finala aceea în care se oferă cupă. Veniți! Nu-i așa? Veniți! Vă mulțumesc tare mult pentru toată discuția noastră de astăzi și pentru faptul că îmi doresc din suflet ca tot ceea ce am vorbit noi aici să fie inspirațional și motivant pentru cei care ne ascultă. Mulțumim și noi foarte mult pentru invitație și vă așteptăm la Cupa Metigla. Până pe 22 mai vă puteți înscrie. Vă doresc succes și să iasă un eveniment super, super frumos de la care să avem imagini și poze și să ne lăudăm în septembrie când o să ne întâlnim, să facem așa un review a ceea ce s-a desfășurat frumos. Mulțumesc mult! Mulțumesc! Cam atât a fost astăzi despre sport, a fost cu bucurie, cu voioșie și este cam ceea ce cred eu că simt tinerii în momentul în care fac sport. Deci nu putem decât să încurajăm astfel de inițiative, să le dorim succes și să se întâmple mai des. Până data viitoare, la revedere!